Astăzi o să spun cum poți să faci cele mai aromate, moi și fără să absoarbă mult ulei, gogoși cu lingura, având în compoziție cubulețe micuțe de măr. Ai nevoie de următoarele ingrediente: 4 ouă, 4 mere curățate de coajă și tăiate în cubulețe micuțe, 500 de grame de iaurt, coajă rasă de la o lămâie, 100 de grame de zahăr, mai ai nevoie de 2-3 pliculețe de zahăr vanilat, un pliculeț de praf de copt, un vârf de linguriță de bicarbonat de sodiu, 100 de grame de amidon de porumb și circa 700 de grame de făină albă. Pui treptat ca să rezulte o compoziție mai groasă ca cea de clătite și mai moale puțin ca cea pentru cozonac. Deci să țină de lingură, nu să curgă. Amesteci bine ingredientele, vezi imagine, formezi aluatul, îl lași 10 minute la orinit, după aceea într-o tigaie pui ulei, cel puțin un sfert din vasul în care o să le prăjești să conțină ulei de floarea soarelui, cu ajutorul unei linguri, iei cam jumătate de lingură, după aceea cu o altă lingură, deci lingurile să fie puțin înmuiate în ulei. Pui compoziția în uleiul încins, pe foc mic spre moderat, prăjești gogoșile, întorcându-le mereu pe ambele părți, cât să se rumenească frumos. Atenție, nu le fă prea mari, că o să rămână crude la mijloc. După aceea le scoți pe o tavă, pui prosoape de bucătărie ca să absoarbă excesul de ulei, nu să aibă foarte mult, îți garantez. După aceea le pudrezi așa calde, cu scorțișoară măcinată și cu zahăr. Îți urez poftă bună și spor la bucătărit!